Salutare, dragi prieteni din Oradea, din România! Facem azi un film în care vă mai prezint odată crescătoria nouă de pui, cea făcută după un model olandez patentat de Martin van Zoon. Între timp l-am vizitat pe domnul Martin și am rămas profund impresionat de calitatea crescătoriei și de simplitatea felului în care concurează porumbeii. Vă invit să-l urmăriți pe rețele de social media, o să găsiți și blogul lui și veți descoperi informații interesante. În același timp ați putut vedea cum în jurul nostru un pui care a ieșit pentru prima dată afară încearcă să-și găsească drumul spre cușcă. A doua serie de pui a fost introdusă în această crescătorie și începând de ieri i-am lăsat amestecați prima serie cu a doua. Nu e cel mai convenabil lucru, dar ar trebui foarte mult timp să poți antrena masculi, femele, seria 1 de pui, seria 2 de pui, seria 3 de pui și așa mai departe. Ar trebui să devii crescător profesionist, adică să faci doar asta de dimineața până seara, lucru care nu se întâmplă în cazul nostru. Așadar, modelul este conceput în felul următor. O parte de volieră în față și partea de crescătorie efectivă în spate, cu o diferență de nivel între cele două. Aerul intră exact pe acolo, unde vedeți voi acum, prin deschizătura respectivă și iese prin deschizătura din spate. Ei bine, prin acest sistem, aerisirea se face în principal aici, la nivelul ăsta, și deschizi și închizi aceste șubăre după nevoie. Puii au fost lăsați dimineața afară, dar cum v-am spus, o parte din ei au fost prima dată afară, încă unii sunt afară, n-au găsit trapa, au și primit mâncare, dar asta nu ne oprește să le mai dăm puțin. Tot după ce am văzut la Martin van Zoon, am și schimbat felul de mâncare. În trecut mai dădeam astfel hrana puiilor. Am văzut la mulți columbofili procedând așa. Ce vedeți aici este un mix. O măsură de mâncare de reproducție, o măsură de mâncare de concurs, o măsură de orezne de corticat și o măsură de orzoaică. Și așa hrănesc puii și cred că e un sistem mult mai bun. Planul de viitor este să creez un mix special conceput pentru noi, care să fie hrana de bază și va fi administrată și la prăsilă și la zbor și la pui, la care vom adăuga orezne de corticat și orz pentru momentele când vrem ca mâncarea să fie mai light, mai ușoară, și energy și alune pentru când ne dorim să accelerăm, ca să zic așa. Dar asta e un plan de viitor. Puii am început să-i hrănesc pe jos. Aici a rămas o hrănitoare de aseară. Aseară le-am dat pe boabe Imunoferm și cu Adenocoli Natura. Porumbeii primesc asta săptămânal, o dată de 2 ori. Cum v-am zis, ei primiseră deja mâncare, dar nu sunt foarte încântați de orezul nedecorticat și mai ales de orzoaică. Și atunci aleg prima dată boabele celelalte și astea le lasă la urmă. Și dacă tot nu avem grătare pe jos, v-am spus, administrez mâncarea pe jos în majoritatea cazurilor. În apa de băut, porumbeii au Magic astăzi. Ieri și alaltăieri au avut un produs pe care îl avem în test, o să-l anunțăm când va fi cazul. Și așa funcționează crescătoria. Pe parcursul zilei, tragem șubărele, rămâne aici foarte puțin. Și crescătoria devine mult mai umbroasă, mult mai răcoroasă. Ce am observat, în schimb, ceea ce am făcut noi aici, folosim un material, nu știu cum îi zice ăsta, un fel de paldă, așa, foarte subțire, de 3-4 mm. Primul rând ar trebui folosit unul mai gros ca să aibă ținută, vedeți că acolo s-a și desfăcut. Dar mai ajută la ceva dacă e dintr-un material de 10 mm minim. Păstrează mult mai bine, adică izolează mult mai bine și atunci mediul din crescătorie e mult mai răcoros. Așadar, acesta este modelul de crescătorie pe care l-am copiat, să zic așa, din Olanda, care urmează să-l mai updatăm și este modelul de crescătorie pe care îl vom folosi la toate compartimentele în perioada care urmează. Adică pentru anul viitor îmi doresc ca și crescătoria de zbor
să fie pe modelul ăsta și crescătoria de reproducție la fel. Mi se pare un model extraordinar de util, ușoare update-uri pe care o să vi le prezint. Îmi doresc să învățați și voi, să învățăm împreună cum se construiește și cum funcționează. Cred că este un model foarte, foarte util. În perioada următoare vor mai veni câteva îmbunătățiri pe care o să vi le prezentăm într-un alt film. Până atunci, aștept opinia voastră în comentarii și dacă încă nu v-ați abonat, vă invit cu drag să o faceți. Aici e canalul în care învățăm împreună și devenim mai buni. Mult succes!